Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Trump a spus că Rusia a fost de acord cu planul său de pace, dar Zelenski nici măcar nu l-a citit. Vedeți, continuă cu aceleași retorici idiote, după părerea mea, retorici falimentare. Fiul președintelui care a închis organismele americane de combatere a corupției critică Ucraina pentru corupție. Un articol foarte, foarte interesant al celor de la Kyiv Independent. Analiștii de la Deep State ne spun, ne dau o veste proastă: rușii au făcut progrese în Mârnograd, da? Iar imaginile din satelit ne arată cel puțin 2 rezervoare, confirmă distrugerea cu drone ucrainene acestor 2 rezervoare de petrol din regiunea Oriol a Rusiei. Trump a spus că Rusia a fost de acord cu planul său de pace, dar Zelenski nici măcar nu l-a citit. Președintele american Donald Krasnov Trump a susținut că Rusia ar fi fost de acord cu un plan de pace, deși președintele ucrainean Volodymyr Zelensky nici nu l-a citit. Știe Trump că nu l-a citit? Mă întreb și eu. Trump, vorbind în fața presei la un eveniment organizat la centrul John F. Kennedy pentru artele spectacolului din Washington DC, în seara zilei de 7 decembrie, mesaj transmis de către cei de la Casa Albă, întrebat fiind de către un reporter care ar fi următorul pas în negocierile de pace dintre Ucraina și Rusia, Trump a spus că este puțin dezamăgit de Zelenski. Bine că nu este mai mult. Am vorbit cu președintele Putin și cu liderii ucraineni, în special cu președintele Zelenski, și trebuie să spun că sunt puțin dezamăgit că președintele Zelenski nu a citit încă propunerea. Asta a fost acum câteva ore. Poporul său a aprobat-o, dar el nu. De unde știe mârlanul ăsta ce a aprobat poporul ucrainean și ce susține poporul ucrainean? Chestia asta mi se pare de o lipsă de bun simț și de un ridicol cum numai Trump poate să ne ofere. Rusia este de acord cu asta. Rusia cred că ar vrea să aibă întreaga țară, dacă stai să te gândești la asta, dar Rusia cred că este de acord cu asta, planul de pace. Dar nu sunt sigur că Zelenski este de acord cu asta. Echipa lui îl susține, dar nu l-a citit. De când a venit Donald Krasnov Trump la putere în Statele Unite ale Americii, parcă se roagă: Doamne, Ucraina asta nu mai cade. Dă, Doamne, să cadă Ucraina. Și în fiecare zi când se trezește, observă: măi, încă Ucraina n-a căzut. Cum dracu rezistă ucrainenii atât de bombardați, atât de loviți de soartă și rezistă încă? Cum? Deci omul ăsta ar vrea ca Ucraina să capituleze. Pentru că planul de pace propus, planul de pace, bineînțeles în ghilimele, propus de către ruși și americani, planul scris la Kremlin și prezentat țopârlanului imobiliar Steve Witkoff, este un plan de capitulare a Ucrainei, nu un plan de pace. Hai să fim serioși. Avem o știre foarte interesantă. Fiul președintelui, care a închis organismele americane de combatere a corupției, critică Ucraina pentru corupție. Nu e așa că e ridicol și cumva, nu știu, ieșit din tiparele normalului, a bunului simț. Zic și eu, poate că greșesc. Donald Trump Jr., fiul președintelui american Donald Trump, a declarat pe 7 decembrie că tatăl său ar putea părăsi Ucraina, ar putea lăsa de izbeliște, deja a lăsat-o de izbeliște, Ucraina, dacă Kievul nu încheie un acord de pace cu Rusia, și a criticat Ucraina pentru corupție. Remarcile lui Trump Jr. vin pe fondul ultimelor eforturi diplomatice ale tatălui său de a pune capăt războiului din Ucraina și al unui scandal major de corupție la Kiev, un scandal care a determinat demisia mai multor oficiali de rang înalt, inclusiv a fostului șef al biroului prezidențial Andriy Yermak. Da? Corupția din Ucraina, într-adevăr, că este destul de mare și trebuie combătută, dar asta nu înseamnă că Ucraina trebuie părăsită și abandonată în mâna Rusiei. Da? Deși Trump Jr. nu deține niciun rol oficial în administrația SUA,
se pare că a participat la discuții secrete cu politicieni ucraineni alături de trimisul special Steve Witkoff. De asemenea, a criticat în repetate rânduri sprijinul american pentru Kyiv, imitând uneori argumentele de la Kremlin. În timpul forumului de la Doha din Qatar pe 7 decembrie, Trump Jr. a fost întrebat dacă crede că tatăl său va părăsi Ucraina. Cred că s-ar putea, a spus Trump Jr. Ceea ce este bun la tatăl meu și ceea ce este unic la el este că nu știi ce va face. Păi asta e bun dacă face nasoale. Nu e ok, nu? Faptul că nu este previzibil și asta îi obligă pe toți să acționeze într-un mod onest din punct de vedere intelectual, ceea ce nu s-a mai întâmplat de mult timp. Declarațiile lui Trump Jr. au criticat insistent corupția de la Kiev, spunând că Ucraina era o țară mult mai coruptă decât Rusia înainte de război și acuzându-l pe președintele Zelensky că este unul dintre cei mai mari specialiști în marketing din toate timpurile. Trump Jr. a sugerat că problemele de corupție din Ucraina fac nerezonabilă sprijinirea de către SUA a Kievului cu ajutor militar și financiar. De asemenea, el a spus că sancțiunile împotriva Rusiei nu au făcut nimic pentru a-i ajuta cu adevărat. Ce să spui la asemenea baliverne, la asemenea lucruri? N-ai ce să mai spui. Iată, Deep State, analiștii de la Deep State spun că rușii au făcut progrese în Mârnograd. Și se vede foarte bine pe hartă, aici este Mârnogradul, rușii au început să intre înspre estul Mârnogradului. Forțele de ocupație rusești au avansat în Mârnograd, regiunea Donetsk. Inamicul a înaintat lângă Katerinivka și Mârnograd. Pe 5 decembrie, forțele de asalt aeriene au raportat că Pokrov și Mârnograd nu erau încă încercuite. Forțele de apărare lucrau pentru a extinde logistica și a controla zonele. Avem și știri bune astăzi, iată imagini din satelit care confirmă distrugerea cu drone ucrainene a rezervoarelor de petrol din regiunea Oriol a Rusiei. Vedem această imagine, dar avem și o animație. O să vă prezint imediat. Cel puțin 2 rezervoare de stocare au fost complet distruse la un depozit de petrol din orașul Livni, regiunea Oriol, din Rusia, în urma unui atac cu drone ucrainene pe data de 2 de decembrie. Acum ne-au parvenit aceste imagini, acum le prezentăm. Acest lucru a fost confirmat de către imaginile din satelit celor de la Planet Labs, realizate pe data de 6 decembrie și publicate de către Radio Europa Liberă. Imaginile arată că 2 rezervoare mari, fiecare cu o capacitate de 2000 de metri cubi, au fost complet arse, au mai rămas doar structurile lor metalice. Păi, hai să și vedem, da? Să văd în această imagine. Mai multe alte rezervoare de stocare prezintă de asemenea semne de deteriorare și expunere la căldură. Atacul asupra depozitului de petrol Orel Nefte Product din orașul Livni a avut loc pe data de 2 decembrie, așa cum vă spuneam, și un incendiu masiv a izbucnit la instalație în urma impactului precis al dronei. Pe 24 ianuarie 2025, același depozit de petrol fusese deja vizat de drone. Compania care deține instalația se ocupă cu depozitarea, vânzarea și ridicarea cu amănuntul a produselor petroliere din regiune. Și vedem actualizate la data de 7 decembrie, așa cum vă spuneam. Începem cu partea de sud, cu regiunea Herson, unde vedem că n-au existat modificări ale fronturilor în ultimele 2 zile. Dacă dăm un ochi pe regiunea Zaporojie, vedem că au existat niște avansuri destul de mici ale rușilor la vest de Solotne. Observăm că aceștia au avansat aproximativ 3 km pătrați până în 4 km pătrați, dar nu sunt 4, 3 km cel mult. Dăm un ochi să vedem și pe punga Pokrovskului, dar înainte ne uităm pe Zelenihai. Se observă foarte bine că ucrainenii au reușit să își consolideze
pozițiile în Ivanivka și la sud de Ivanivka, la nord de Zelenihai, lucru îmbucurător, după părerea mea, pentru că în această zonă, în ultima săptămână, rușii n-au mai mișcat nimic în front, cum se spune. Dăm un ochi să vedem avansul, într-adevăr, rusesc din Punga Pokrovsk, Mârnograd, și vedem că rușii au reușit un avans minor de aproximativ jumătate de kilometru pătrat în această zonă, da? La sud de Mârnograd, iar dacă ne raportăm de la începutul săptămânii, rușii au pătruns într-adevăr înspre Mârnograd aproximativ 4 km, 3-4 km, cel mult. Un ochi și pe zona către Kostiantinivka, vedem că, din păcate, în această zonă, rușii au reușit să avanseze destul de mult. Vorbim despre un avans de cel puțin 7-8 km pătrați. Da, și vedem că în zona Liman n-au existat modificări ale fronturilor, nici în Kupiansk, din ce observ în ultimele 2 zile, fronturile sunt stabile. Raportându-ne de la începutul lunii, în ultima săptămână, observăm că în zona Kupiansk frontul este stabil, dar în zona Liman, de la începutul săptămânii, în ultimele 7 zile, s-a avansat, așa cum se poate vedea, în Yampil și la nord-vest de Yampil, da? Să cuantificăm acest avans undeva la, hai să spunem, 5-6 km pătrați în ultima săptămână. Mergem să dăm un ochi și către nord, către zona Vovchansk, da? Vovchansk-Kharkiv, și vedem că în ultimele 2 zile n-au existat avansuri în această zonă, dar în ultima săptămână, așa cum se observă, rușii au intrat în Vovchansk. Da? Se poate observa, au ocupat aproape în întregime Vovchanskul și vorbim de un avans de aproximativ 3-4 km pătrați. Dacă mă înșel, îmi fac mea culpa, dar cred că nu e mai mult de 3-4 km pătrați. Un ochi și către Sumă, regiunea Sumă, observăm în această direcție Sumă-Kursk, aici este orașul Sumă. În ultima săptămână, așa cum se poate observa, n-au existat modificări ale fronturilor, iar ucrainenii au pierdut această parte la sud de Sugia, dar în continuare mențin acest pintene lângă Tetkino. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 7 decembrie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Kremlinul a reacționat pozitiv la strategia de securitate națională a SUA recent publicată. Forțele ruse desfășoară o campanie de interdicție aeriană pe câmpul de luptă împotriva liniilor de comunicații terestre ucrainene din nordul regiunii Kharkiv, probabil pentru a perturba logistica ucraineană și pentru a facilita, în cele din urmă, câștigurile de pe câmpul de luptă. Baloanele din spațiul aerian belarus continuă incursiunile în spațiul aerian NATO din Lituania. Vedem în această imagine, la data de 9 septembrie, de la data de 9 septembrie până la data de 7 decembrie 2025, aceste violări ale spațiului lituanian, da? Este vorba despre faza 0, așa cum ne explică cei de la Institutul pentru Studiul Războiului, faza 0 a războiului hibrid dus de către Rusia. Forțele ucrainene au avansat recent în zona tactică Kostiantinivka-Druzhivka, iar forțele rusești au avansat în apropiere de Hoaiopole. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 7 decembrie. Vedem că axa nordică, direcția Sumă, da? În această imagine, și ca rezumat al axei nordice, Sumă, cei de la institut ne spun că nici forțele ruse, nici cele ucrainene nu au raportat activitate terestră în nordul regiunii Sumă pe 6 și pe 7 decembrie.
Axa nordică cu regiunea Kharkiv. Forțele ruse au continuat operațiunile ofensive în nordul regiunii Kharkiv pe 7 decembrie, dar nu au făcut progrese confirmate. Trecem la Lugansk. În Lugansk, forțele ruse au continuat operațiunile ofensive în direcția Kupiansk pe 7 decembrie, dar n-au făcut progrese confirmate. Și vedem în această imagine harta Kupianskului la data de 7 decembrie. Și observăm că nici Borova, Liman n-au existat modificări ale fronturilor, pentru că forțele ruse au continuat operațiunile ofensive în direcția Borova, dar nu au avansat, ne spun analiștii institutului. În regiunea Donetsk, forțele rusești au continuat operațiunile ofensive, în special în Siversk, pe 7 decembrie, dar n-au făcut progrese confirmate. În Siversk, așa cum se poate observa din această imagine, frontul este destul de stabil în acest moment. Trecem la harta Constantinivka-Druzhivka, unde avem o veste bună, forțele ucrainene au avansat în această zonă tactică Constantinivka-Druzhivka și se poate observa din această imagine că în momentul de față Constantinivka este deținută în proporție de peste 90%, zic eu, de către forțele ucrainene. Pokrovsku, în care forțele ruse au continuat operațiunile ofensive pe 7 decembrie, dar nu sunt progrese confirmate. De asemenea, în direcția Dobropilea, forțele ruse nu au înregistrat avansuri confirmate. Novopavlivka, ni se spune că nu s-au înregistrat progrese, deși forțele rusești au continuat operațiunile ofensive. Iar axa sudică cu Zaporojie, în care știm că forțele rusești au avansat recent în direcția Huliaiopole și regiunea Zaporojie, în care forțele rusești au continuat operațiunile ofensive în vestul regiunii Zaporojie, dar nu au avansat. Iar în Herson, așa cum se poate observa, nu sunt progrese confirmate rusești. Mulțumesc mult pentru că ați urmărit până la final acest material, iar dacă ați găsit informații utile, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Celor care încă nu s-au abonat la canalul nostru, îi rog să se aboneze pentru că ne ajută foarte, foarte mult. Nu este vorba să plătească bani, ci doar să se aboneze la canal, să dea acel click pe clopoțel și să se aboneze și la feed-ul care este în canalul Animatura, pentru a fi la curent cu, până la urmă, materialele pe care noi le producem aproape zilnic.